Poate vă mai amintiți când, în urmă cu 2 luni, anunțam asfaltarea mai multor străzi din cartierele Satul Nou, Tineretului, CFR, Poștă și Crivițeni. Ei bine, acest lucru pare să-l fi deranjat foarte tare pe Gabriel Avrămescu, prefectul județului Galați, care a hotărât să ne saboteze programul de asfaltări, blocându-ne finanțarea. Acesta a atacat la instanță împrumutul pe care Consiliul Local Tecuci l-a contractat cu Exim Bank, după care a amenințat banca printr-o adresă oficială să nu dea drumul la bani. Prefectul a săvârșit astfel un abuz pe care îl voi reclama după ce instanța se va pronunța în luna decembrie acestui an. De ce vă spun toate aceste lucruri acum? Până când se va debloca împrumutul, noi vom continua să facem asfaltări în toate cartierele orașului. Dar mai greu, cu fonduri obținute din alte surse. Știu că pe liberali îi doare foarte tare că nu au ce arăta în această campanie electorală. Dar primarii lor au avut imberechet să facă ceva pentru tecuceni în mandatele dinaintea mea. Este clar că prefectul Avrămescu acționează la ordin politic pentru a mă frâna în activitate. Dar nu va reuși. De partea mea am tecucenii și dorința lor de a trăi într-un oraș civilizat. Vreau să fie clar pentru toată lumea. Ca primar al municipiului Tecuci am 2 priorități în momentul de față: sănătatea oamenilor și străzile. Restul e poezie. Doar faptele contează. Iar cei care ne-au întârziat vor plăti și ei pentru faptele lor, conform legii, când le va veni vremea.